Brăduleț, brăduț drăguț, ninge peste tine. Hai cu mine la partid, unde-i cald și bine. Cu beteală o să te îmbrac și o să luminezi, dar când pune mâna joană, vreau să-l curentezi. Mânați, măi! Ăsta nu e bradul tău, este al lui tata. Toată țara e a lui. Nu ți-l dau și gata. Ești proastă, te spun. Lasă! Ce e cu coafiura ta? Uite, arăți ca dracu. E al dracului Boschet. M-a înțepat cu acu? Cu acu. Hai copii la săniuși, cu mănuși și fesuri, să ne dăm pe derdeluși și să avem succesuri. Brăduleți cu ramuri multe, domnule, ce porci urmă de topor, te-au tăiat din vârf de munte, mafia pădurilor, trădători de neam și ceară, toți sunteți de aceeași teapă, a șciopli cu dinții bradu, să vă trag cu el în ceapă, unde-s porcii și moșicii, să le fac o urătură, să le dea domnul pe masă, ce scot eu acum pe gură. Ia urlați acum ca mine, hoții măi! Dragi români, gospodari și oameni buni, domnule, eu v-am înhămat pe toți cu bunici și cu nepoți să trageți la plugul țării până la culmile răbdării, domnule. Iar eu să-l țin de goarne, nu cumva să se răstoarne. De veți vrea să rupeți jugul, să rămân singur cu plugul, eu pognesc din bice, pău! Și îndată apare foc, vă dublează TVA-ul și la toți vă pierde mau. Vă mai taie și din rații, din pensii, din alocații. Ce-mi plac urăturile mele, domnule!